pulls from our desires, care se alimentează din dorințele și poftele noastre, the things that we're afraid of, este alimentată de lucrurile de care ne temem and our memories. și de amintirile noastre. And so the imagination is always working with these. Așa încât imaginația întotdeauna jonglează cu aceste trei elemente. And it creates ideas, fantasies. Iar imaginația dă naștere ideilor. Cel mai adesea ideile sunt fanteziste. Now these fantasies come in two categories. Ideile și fanteziile noastre se pot despărți în două categorii. These are, one is plans of action, O parte reprezintă planul de acțiune. and these lead to actions. Planul de acțiune duce la o acțiune directă. And in the result of actions we get more memories, anxieties, and Iar desires. ca rezultat al acțiunilor proprii avem mai multe amintiri, mai multe neliniști și mai multe pofte. But the other kind is what I call a daydream. Celelalte tipuri de idei fanteziste sunt reprezentate de visele nerealiste. Se numesc, Sfinția sa le-a numit idei ale stării de reverie. Visul zilei, daydream. These are the types of dreams, let's say, that we engage in when we're unhappy with our circumstances. Sunt genuri de vise pe care le naștem în noi atunci când suntem nemulțumiți de starea proprie. Let's say, for example, you're having problems in the church. Spre exemplu, să considerăm că avem probleme în biserică. And say, you know, things would be different if I was patriarch. Și ne spunem, categoric lucrurile ar fi stat altfel dacă eu eram patriarh. I would really show those bishops who's boss. Le-aș fi arătat eu tuturor episcopilor cine e șeful aici. You get these ideas in your head, Se dezvoltă toate aceste gânduri și idei în minte, but then you return back to your reality, dar pe urmă te întorci la realitatea ta tristă and you remember that your wife and your kids și îți aduci aminte de soție și de copii mean that you're never going to be patriarch. care îți vor spune că niciodată n-ai să poți ajunge patriarh. And what happens? Și ce se întâmplă atunci? You're dissatisfied. Ești total nemulțumit And we become depressed and irritable. și ai să devii și depresiv și iritat. And this leads to more desires, Și bineînțeles că starea de insatisfacție duce la more mai multe anxieties, pofte, la mai multe frici and more memories. și chiar de naștere mai multor amintiri. And this system is constantly grinding away. Iar sistemul acesta funcționează în mod constant. It never stops. Nu se oprește niciodată. Because remember this about human beings. We're meant to be connected to an eternal God. Țineți minte că omul a fost făcut de Dumnezeu pentru a ajunge la o comuniune veșnică cu El. This system is really supposed to be working with God. Acest sistem este creat pentru a funcționa numai cu Dumnezeu. But if we're cut off from God, Dar dacă este sistemul rupt de ideea de Dumnezeu, and all of these things are bad, iar toate aceste categorii sunt rele, then what do you think are going to be your thoughts? deci ce ajungem noi să credem că vor fi gândurile pe care le avem? It's going to be bad. Vor fi rele, evident, nu? But it won't stop. You cannot tell people, oh, just stop thinking about it. Dar nu se vor opri. Știți prea bine, nu puteți să spuneți unui om, nu mai gândi, ajunge, te-ai gândit destul. There is a bishop joke that I tell about this. Există o glumă cu un episcop pe care aș dori să vă spun. With your blessing. Cu binecuvântarea mea prezenței voastre. Please, thank you. There is a bishop who is riding through his diocese Era un episcop ce își vizita episcopia călare pe cal. on a beautiful horse Pe un cal foarte frumos. because he's always visiting his people and caring for them. Pentru că își cerceta de fiecare dată credincioșii și preoții de care se preocupa. But he stops in one village, Dar se oprește într-un sat. and one of the peasants comes up to him, Unul dintre credincioși, dintre țărani, iese înainte and he says, "You just stay in the church all day and sing." și îi spune episcopului: dumneata stai toată ziua în biserică și cânți, ce faci altceva? Look at all the work that I have to do, Câtă treaba am eu de făcut, vezi? Realizezi? and I have to walk everywhere. Și trebuie să merg în It's fiecare zi. it's no fair that you have that horse. Nu-i corect ca dumneata să ai calul ăla. You should give it to me.
mie ar trebui să mi-l dai că eu am ce face cu el. So the bishop gets off the horse. Așa că episcopul se dă jos de pe cal, And he takes the reins of the horse and he hands them to the man. ia frâile calului și le oferă omului. He says, you can have this horse Zice, dumneata ai putea să ai acest cal if you can do one thing. dacă faci un singur lucru pentru mine. The man says, easy enough, okay. Omul zice, e ok, nu e nicio problemă, mă descurc. The bishop says, oh, I sing all day. Episcopul zice, eu cânt toată ziua, e drept. All I ask you to do Iar tot ceea ce cer ție este is say the Lord's Prayer să spui rugăciunea Tatăl nostru, without any interfering thoughts. fără niciun gând care să se bage în rugăciune. Man says, that's easy. Omul zice, nu, Doamne, dar asta e foarte ușor. I've known that prayer since my childhood. Știu rugăciunea asta de când eram copil, Domnule. He says, I'll show you right now. Și el zice că am să-ți arăt chiar acum cum mă rog. So he closes his eyes Și închide ochii and he says, Our Father, și începe, Tatăl nostru, who art in heaven. care ești în ceruri, Do I get the saddle too? obțin și șaua? Even a short prayer is impossible for Chiar și o rugăciune most of us. scurtă este imposibilă pentru un om care nu e obișnuit cu ea. We're constantly being bombarded. We constantly Being bombarded. suntem atacați în mod constant, bombardați. And when those thoughts and desires come, Iar aceste gânduri și dorințe we often turn to the passions le asociem în general cu patimile. and go back into insensibility. Iar a merge înapoi la insensibilitatea noastră, These passions then represent a type of numbness. patimile noastre reprezintă un anumit tip de nesimțire spirituală, de insensibilitate. But remember what I said about the car being designed to go forward. Dar țineți minte ce v-am spus, cum că mașina este făcută pentru a merge înainte. You're meant to be happy, Noi, dumneavoastră și noi, suntem desemnați, făcuți de Dumnezeu cu menirea de a fi fericiți. but what happens if you never get to happiness? Dar ce se întâmplă dacă nu ajungem niciodată la fericire? The mind will begin to change, Mintea va începe să se schimbe and it will play a trick on you. și s-ar putea să ne joace feste. It will tell you that this insensibility Ne va spune că această insensibilitate is really happiness. nu este altceva decât fericirea noastră. So in the beginning we will do things because we're afraid, Deci la început vom face lucruri pentru că ne este frică. but this gear shift in our minds will turn around. Iar atunci această schemă a schimbătorului de viteze ajunge să se schimbe. And we will say that the things that we do to avoid our fears Vom ajunge să spunem că lucrurile pe care le facem pentru a evita fricile ce ne copleșesc, are really this. ajung ca aceste lucruri să fie de fapt bucurie. Here's another example. Iată un alt exemplu. Let's say you have an infected tooth. Să spunem că aveți un dinte infectat, bolnav. Think about the pain that you have in your mouth. Gândiți-vă la durerea pe care o simțiți în gura dumneavoastră, It goes all the way up into your brain. durere care urcă până sus în creier. I don't have a brain, but I imagine what that would feel like. Eu nu am creier, dar îmi imaginez cum ar fi să mă doară până în creier. So it aches, and I go to the doctor. Deci mă duc pentru durerea aceasta direct la doctor. And the dentist comes out with a big needle. Iar doctorul vine cu o seringă foarte mare, He sticks it in my mouth, o înfinge în gura mea and he gives me a big shot of Novocaine. și îmi face o injecție serioasă cu novocaină, cu calmant. How does it feel? Cum se simte? Bravo, right? Feels good. Se simte bine, bun. This is nice. My pain is going away. Este excelent pentru că durerea îmi dispare, ușor, ușor, nu? So he does his work on you. Deci își face treaba pe dinte, scoate ce trebuie. A couple of months later, Câteva luni mai târziu, you are now sitting down to your favorite dinner. iei loc la cina favorită. Think of all your favorite foods. Gândiți-vă la mâncărurile dumneavoastră favorite.
Nici. Nici.